Cu siguranță v-ați întrebat ce ați putea vizita atunci când ajungeți într-un anumit județ, fie în vacanță sau fie chiar din întâmplare. Așa că astăzi începem seria episoadelor în care vă prezentăm ce puteți vizita în fiecare județ. Iar în primul episod din această serie vă vom prezenta ce poți vizita în județul Alba. Dacă apreciați munca depusă la acest episod și la această serie, ne-ar ajuta foarte mult dacă ați apăsat butonul de like, pe cel de subscribe, dacă ați lăsat un comentariu și, de ce nu, dacă i-ați dat și un share. Această serie a noastră începe cu județul în care s-a născut România Mare, inima acestei țări plină de locuri frumoase. Pentru cei ce nu știu încă, județul Marei Uniri Alba se află în regiunea Transilvania, cu reședință de județ la Alba Iulia. Județ în care, dacă ajungeți, nu aveți cum să nu rămâneți impresionat, deoarece este plin de peisaje de vis. Cel mai important loc pe care trebuie să-l vizitați atunci când ajungeți în județul Alba este cu siguranță cetatea Alba Carolina, locul în care, în anul 1918, s-a semnat Actul Marii Uniri. Fortificația bastionară de la Alba Iulia este cea mai mare cetate din România, ce stă în picioare de mai bine de 300 de ani. Cetatea este locul în care vă puteți întoarce în timp de-a lungul a 2 milenii, printre vestigiile a 3 fortificații din tot atâtea epoci diferite. Altfel spus, fiecare cetate ridicată aici a înglobat-o pe cea veche. Castrul ridicat de romani, cetatea medievală și cetatea Alba Carolina. Piatra de temelie a fost pusă în 4 noiembrie 1715. În linii mari, se consideră că anul de încheiere a lucrărilor este 1738, deși au existat diferite lucrări și în anii următori. Cetatea ridicată în inima Transilvaniei s-a dovedit a fi cel mai impunător monument baroc al provinciei. O particularitate a cetății este dată de succesiunea celor 6 porți, situate pe axa est-vest. Impunătoarea fortificație a primit numele împăratului Carol al VI-lea, în vremea căruia a fost ridicată, respectiv Carlsburg, cetatea lui Carol. Rolul cetății a fost unul militar, de apărare, dat de sistemul bastionar, de tipologia pieselor de artilerie cu care a fost înzestrată, precum și de mărimea trupelor existente în interiorul ei. Cetatea a fost atacată o singură dată în existența ei militară, dar niciodată cucerită. Așa că dacă ajungeți în acest loc, nu puteți rata să vedeți această filă a istoriei noastre. Următorul loc pe care vi-l recomandăm este Peștera Scărișoara. Peștera Scărișoara sau Ghețarul de la Scărișoara adăpostește cel mai mare ghețar subteran din România. Acesta s-a format în timpul glaciațiunii, când munții în care este situată erau acoperiți de zăpadă și gheață. Deoarece peștera are doar o deschidere în partea de sus, se formează astfel curenți de aer între suprafață și peșteră, care îngăduie păstrarea intactă a gheții. De aici vine și numele de ghețar, iar Scărișoara vine de la comuna Scărișoara, situată la 16 km mai jos. Intrarea în ghețarul de la Scărișoara se face printr-un impresionant aven, a cărui gură, cu un diametru de 60 de metri, se deschide în pădurea din marginea platoului. O potecă săpată în stâncă și câteva scări metalice ancorate în pereți înlesnesc coborârea celor 48 de metri cât măsoară adâncimea avenului, pe fundul căruia se păstrează în tot timpul anului un strat gros de zăpadă. Mai departe, din episodul nostru nu puteau să lipsească munții Trascăului. Munții Trascăului sunt printre cei mai pitorești munți din România, rezultat din interacțiunea civilizației montane cu natura sălbatică. Sunt delimitați de munții Cilău, Muntele Mare, munții Metaliferi, Valea Ampoiului și Podișul Transilvaniei. Toate că altitudinea maximă atinge doar 1369 de metri, munții Trascăului par mai înalți datorită diferențelor de nivel, care depășesc chiar și 1000 de metri, precum și a numeroaselor abrupturi care îi mărginesc. În munții Trascăului se află cele mai multe chei din munții Apuseni, numai puțin de 22 de chei și 2 de filee. Farmecul specific Trascăului este dat de îmbinarea armonioasă între cătunele risipite pe culmele domoale și crestele sau blocurile izolate de calcar, întrerupte neașteptat de chei prăpăstioase. Diversitatea peisajului determinat de relieful karstic, combinat cu cătunele risipite pe culmile domoale, conferă munților Trascău un potențial turistic deosebit. Posibilitățile de a petrece timpul liber sunt variate, de la cățărare până la drumeții, fotografiere, descoperirea arhitecturii tradiționale mocănești, fapt ce transformă acest loc într-unul ideal pentru toate vârstele. Continuăm cu Râpa Roșie. Râpa Roșie este o arie protejată de interes național, cu o suprafață de 10 hectare, situată în județul Alba, pe teritoriul administrativ al orașului Sebeș, la circa 4 km nord de acesta. Rezervația complexă Râpa Roșie cuprinde formațiuni specifice de eroziune și șiroaie care dau peisajul un aspect impozant, precum și o floră particulară cu multe elemente rare și endemice. Este situată în extremitatea sud-vestică a Podișului Secașelor, pe malul drept al Secașului Mare.
Vizibile de la mare distanță, Râpa Roșie se întinde pe o lungime de 800 de metri și înălțimi ce variază între 50 și 425 de metri. Un perete imens vertical, cu aspectul unei orgi uriașe, lasă impresia unui monument ancestral ruinat. Ciudatele coloane și piramide etajate, separate de ravene, formează un microrelief pe care geografii îl numesc Badlands. Termenul de origine engleză a fost folosit pentru prima dată în Dakota de Sud, unde acest relief este foarte bine dezvoltat. Stai. Înainte să continuăm, te-aș ruga să apeși butonul de like și pe cel de subscribe, ca acest videoclip să fie recomandat cât ori mai multe persoane. Următorul loc ne oferă aer tare și peisaje absolut superbe, mai exact Muntele Mare. Muntele Mare este o grupă montană a munților Apuseni, aparținând de lanțul muntos al Carapaților Occidentali. Este situat în partea de est a munților Apuseni, între râul Someșul Rece la nord, aliniamentul văilor Fene și Iara la est, râul Arieș la sud și culoarele cursurilor superioare ale râurilor Bistra, afluentul stâng al râului Mureș și al râului Someșul Rece la vest. Din punct de vedere administrativ, Muntele Mare se găsește pe teritoriul judeților Cluj și Alba. Spre deosebire de munții Gilăului și de munții Arieșului, Muntelui Mare nu sunt caracteristice satele risipite pe culmi. Majoritatea fiind situate pe văi, chiar de remarcat este faptul că centrul și vestul masivului sunt total lipsite de așezări permanente. În schimb, în Muntele Mare întâlnim la mare altitudine, în locuri adesea foarte izolate, gospodării sezoniere. La începutul lunii iunie, țăranii urcă în fiecare an la munte, la aceste colibe, case foarte simple, de obicei cu pământ pe jos, cu fereste minuscule și paturi acoperite cu paie, care au de regulă o singură încăpere. Continuăm episodul nostru cu peștera Poarta lui Ionele. Poarta lui Ionele este o peșteră amenajată pentru turism, fiind iluminată și dotată cu scări și podețe de metal, astfel încât și cei mici pot cu ușurință să o viziteze. Peștera se află la o altitudine de 810 metri și are o lungime de 131 de metri. Intrarea în peșteră se face printr-un impresionant portal de peste 10 metri înălțime. Peștera Poarta lui Ionele este situată în Parcul Național Apuseni, în comuna Gârda de Sus, județul Alba, și este una dintre cele mai importante peșteri din cheile Ordâncușii. Lângă peștera Poarta lui Ionele se găsește Grota Corobana a lui Gârțău, un loc răcoros numai bun pentru o pauză înainte de a vizita Poarta lui Ionele. Cu siguranță nu putem exclude din această listă Catedrala Încoronării. Catedrala Încoronării din Alba Iulia, cu hramul Sfânta Treime, a fost construită cu sprijinul Casei Regale a României. Lucrările au fost începute la 28 martie 1921 și au fost finalizate la mijlocul lunii septembrie 1922. La 8 octombrie, având loc sfințirea și primirea hramului în memoria primului întregitor al românilor și patron al evenimentului. Din 1975, lăcașul servește drept catedrală a Episcopiei Ortodoxe de la Alba Iulia. Catedrala Încoronării din Alba Iulia este inclusă pe lista monumentelor istorice din România. Este posibil să mai fi auzit despre satul în care soarele răsare de 2 ori, dar dacă nu ați făcut-o, vă spun eu, este vorba despre satul Rimetea. Localitatea Rimetea se află la 24 de km de Aiud și la 7 km de Buru, la poalele vârfului Piatra Secuiului. Este locul unde populația majoritatea maghiară păstrează cel mai bine tradițiile. Puțin știu că Rimetea a fost pe vremuri un renumit oraș cu peste 2000 de locuitori. Situat într-un peisaj de vis din munții Trascău, Rimetea este fără îndoială unul dintre cele mai frumoase sate din România. Iulie este luna în care se produce un fenomen unic într-o localitate din România. Soarele răsare de 2 ori. De fapt, este mai mult o iluzie optică, dar dacă ajungi acolo și o surprinzi, cu siguranță te va fascina. Cred că locurile ce pot fi vizitate în acel județ sunt absolut deosebite, următorul loc din lista noastră nefăcând excepție, și anume galeriile de la Roșia Montană. Roșia Montană este localitatea cu cea mai veche tradiție în exploatarea metalelor prețioase din Europa, fiind cunoscută în epoca romană drept Alburnus Major. Peste 100 de kilometri de galerii, săpate cu dalta și ciocanul, urmează un labirint mai vechi decât însuși poporul român. Dacă ajungeți pe aici, nu cred că puteți lua din aur Roșii Montane, dar fără niciun fel de problemă, puteți să vă bucurați de peisajele acestei locații superbe. În continuare, vă prezentăm cascada Vârciorog. Este o spectaculoasă cădere de apă de peste 15 metri înălțime, situată într-o pădure de conifere, la poalele vârfului Piatra Grăitoare. Aceasta se găsește în Arieșeni, în apropierea satului Ivan Vucești, la 5,5 km de centrul comunei. Primăvara și la începutul verii, cascada oferă de obicei un spectacol impresionant, fluxul de apă fiind mai mare în aceste perioade.
Traseul este accesibil pe tot timpul anului, chiar și iarna, când zăpada nu este foarte mare. Pentru frumusețea ei, zona cascadei a fost declarată rezervație peisagistică, protejată de lege. Dacă ajungeți la peștera Huda lui Papură, trebuie să aveți grijă la păr. Și acum ați putea spune de ce să am grijă la păr. Ei bine, peștera lui Huda Papură este peștera din munții Trascăului care cumulează toate superlativele. Cea mai lungă, cea mai denivelată, cea mai dificilă, cea mai mare sală, cea mai înaltă galerie, cu cel mai lung curs subteran, cu cel mai mare debit, cu cea mai mare cascadă și cu cea mai mare colonie de lilieci din Europa, care s-ar putea, dacă nu ești atent, să facă un scurt popas în capul tău. Cei care sunt atrași de peisajele oferite de lacuri pot ajunge la Iezerul Ighel. La aproximativ 25 de km de Alba Iulia se află cel mai mare lac de baraj natural pe calcare din România. Aflat la capătul unui drum anevoios și înconjurat de munți împăduriți, Iezerul Ighel oferă turiștilor un peisaj de un pitoresc aparte. Este o rezervație de tip mixt, situată în partea de sud a munților Trascăului, la obârșia văii Ghelului, numită aici Valea Iezerului. Rezervația naturală Iezerul Ighel constituie cel mai mare lac de baraj natural pe calcare din România, pădurea din jur având o biodiversitate ridicată. Tot un lac impresionant din județul Alba este și lacul Șureanu, una dintre cele mai fascinante minunății naturale din județul Alba, care nu trebuie ratate de iubitorii de munte și de peisaje sălbatice, este lacul glaciar Iezer. Cunoscut sub porecla de lacul fără fund, lacul Iezer este situat mai exact în munții Șureanu, la o altitudine de 1840 de metri și ascunde mai multe misterii și povești înfricoșătoare ce au ajuns la urechile tuturor localnicilor, motiv pentru care nimeni nu se încumetă să se scalde în apele sale întunecate. Chiar și așa, turiștii care vin să-și hrănească sufletul privind această frumusețe naturală nu se pot bucura de o bălăceală în apele calme ale lacului. În acest lac s-au necat foarte mulți oameni de-a lungul timpului, acesta fiind și motivul pentru care a fost poreclit lacul fără fund. În rândul localnicilor există chiar și o legendă care spune că în apele reci ale Iezerului există un balaur care îi trage la fund pe cei care îndrăznesc să nuate acolo. Că fie așa sau nu, n-avem chef să aflăm pe pielea noastră. Sunt zisele unui oier din regiune care obișnuiește să-și ducă animalele la păscut în jurul Iezerului. Înainte să continuăm, vreau să vă amintesc că am activat funcția de membri ai canalului și dacă cumva vreți să ne susțineți munca, vă recomand să luați cea mai mică opțiune din cele 3 disponibile. Lista noastră continuă cu Cascada Pișoaia, cunoscută și drept Cascada Miresii. Cascada Pișoaia se află într-o rezervație peisagistică situată în partea de nord-vest a județului Alba, în munții Apuseni, nu departe de masivul Găina. Cascada Pișoaia se află în comuna Vidra, sat Nemești, pe Arieșul Mic, la confluență cu pârâul Slatina. Căderea de apă se realizează de la aproximativ 18 metri înălțime, cu un front de răsfirare a apei de 25 de metri pe abruptul stâncos pe care se scurge. Rezervația Cascada Pișoaia se află pe un prag stâncos de calcare cristaline de vârstă paleozoică, încadrată într-o pădure de fag și arbori izolați de rășinoase. În călătoria prin județul Alba, cu siguranță unii dintre voi vor căuta și locuri pentru suflet, așa că trebuie să vă spunem despre mănăstirea Lupșa. Potrivit cercetătorilor, mănăstirea Lupșa este cea mai veche mănăstire din munții Apuseni, fiind clădită în anul 1429 de către boierul Stanislav și aparținea familiei Lupșa. În timpul regimurilor totalitare ce au străbătut teritoriul țării, dar și sub dominația Imperiului Habsburgic, mănăstirea Lupșa a primit diverse lovituri. În anul 1820, mănăstirea Lupșa a fost dată în administrarea Bisericii Greco-Catolice, urmând ca în anul 1948 aceasta să redevină mănăstire cu specific creștin-ortodox. Inițial, mănăstirea Lupșa a fost construită doar din altar și naos, urmând ca în anul 1810 să-i fie adăugate turla și pronausul. Icoanele mănăstirii Lupșa datează din secolul al XVI-lea. Următorul loc din episodul nostru este un lac, și anume lacul Oașa. Lacul Oașa este un lac de acumulare de pe râul Sebeș, la granița judeților Alba și Sibiu. Este situat la altitudinea de 1255 de metri, în munții Șureanu, și este cel mai mare dintre lacurile de acumulare amenajate pe cursul râului Sebeș. Lacul Oașa a luat naștere odată cu construirea barajului cu același nume, în anul 1979. Aici s-a dorit construirea unui baraj de beton cât mai solid în vederea unei susțineri de cât mai lungă durată. Lacul rezultat în urma construcției are în prezent o suprafață de 460 de hectare și un volum de 136 de milioane de metri cubi. Zona este cunoscută mai ales în rândul credincioșilor, datorită mănăstirii Oașa, situată chiar pe marginea lacului. Deoarece toată România, și nu doar județul Alba, este plină de lăcașuri de cult superbe, următorul loc ce merită vizitat este mănăstirea Rămeț.
Mănăstirea Râmeț, puternic centru monahal cu rădăcini străvechi, este amplasată la poalele munților Trascăului, într-un cadru natural de o frumusețe de poveste. Ansamblul monahal Râmeț este o mănăstire de călugărițe format din două biserici, una nouă numită Catedrala Munților Apuseni, cu hramul Sfinții Apostol Petru și Pavel, ridicată între anii 1982-1992, iar cealaltă Biserica Izvorul Tămăduirii. Această biserică, inundându-se frecvent și necesitând în permanență refacerea, a fost ocrotită și sprijinită material de mai mulți domnitori, printre care Matiaș Corvin, Radu Vodă cel Mare și Mihai Viteazul. În anul 1762, mănăstirea Râmeț a fost ținta tunurilor generalului Bucov, pedeapsă dispusă de curtea de la Viena pentru participarea localnicilor la răscoala lui Horia Cloșca și Crișan. Continuăm cu cetatea Câlnic. Cetatea țărănească Câlnic, intrată în Patrimoniul Mondial UNESCO, datează din secolul al XIII-lea. Față de celelalte cetăți din Transilvania, cetatea țărănească Câlnic nu a fost înălțată pe o colină, ca majoritatea cetăților din Ardeal, apariția ei fiind legată de construcția unui tur-donjon de către unul dintre membrii familiei Kelling, ce servea drept locuință pentru familia acestuia. După 1430, construcția și restul proprietăților familiei Kelling sunt cumpărate de către comunitate de la ultimul descendent al familiei și este transformată în cetate prin construirea unui nou zid și înălțarea celui vechi. Deși cetatea țărănească Câlnic nu a fost construită ca o cetate de apărare, alături de celelalte biserici fortificate, intrate în patrimoniul UNESCO, este reprezentativă pentru stilul de viață al comunității sățești de altă dată. Tot în județul Alba vei regăsi și castelul Martinuții. Ruinele castelului Martinuții fac parte din categoria acelor ruine care merită vizitate, chiar dacă au rămas în picioare doar câteva ziduri. Ruinele se află în localitatea Vințu de Jos, la doar 15 km de Alba Iulia și 10 km de Sebeș. Castelul Martinuții a fost construit în secolul al XVI-lea, pe bazele unei mănăstiri dominicane de către guvernatorul transilvanean Gheorghe Martinuții. Mănăstirea, ridicată în secolul al XIV-lea, era una dintre cele mai prospere, însă a început să decadă după companiile conduse de turci în Transilvania în secolul al XV-lea. Castelul Martinuții a avut parte de o istorie destul de zbuciumată. Gheorghe Martinuții a fost omorât în urma unui complot, fiind acuzat de înaltă trădare. În secolul al XVII-lea, turcii trimit o armată turco-tătară pentru a ataca Transilvania, ca un act de răzbunare pentru că Rákóczi I atacase Polonia. Astfel, armata atacă Vințul de Jos, incendiind și castelul. Următorul loc pe care vi-l prezentăm în acest episod este tot un castel, dar cu o altă poveste, și anume castelul Batlem-Haller. Vechiul castel din cetatea de Baltă se află lângă sat, într-o zonă mlăștinoasă, de pe lângă râul Târnava. De aici vine și denumirea românească a localității, Cetatea de Baltă. Cetatea a fost distrusă în timpul invaziei mongole, iar noul castel a fost atestat documentar în 1321. Regele Matia Corvin a donat castelul voievodului transilvanean Pongrațianoș, după moartea căruia castelul ajunge în posesia lui Ștefan cel Mare al Moldovei ca feudă. După moartea lui Ștefan cel Mare, castelul trece la fiul său Bogdan Vodă, apoi la Petru Rareș, acesta fiind un susținător al lui Ferdinand I, care în 1538 pierde castelul, ce mai apoi este distrus în anul 1565. În luptele din 1944, zidurile castelului au fost deteriorate. A fost folosit ca grânar, clădire de birouri din anii 70, iar fabrica Jitvei folosea crama uriașă a castelului. Acum este un castel în care se poate înnopta, el căpătând în prezent o nouă viață. Dacă ajungeți să vizitați județul Alba, cu siguranță nu trebuie să ratați nici cetatea Trascăului, sau cum mai este cunoscută, cetatea Colțești. Cetatea Trascăului sau cetatea Colțești a fost construită în jurul anilor 1296 de vicevoievodul Toroțcai de Trascău, drept locuință, dar și pentru refugiu în caz de pericol. Asta pentru că, în acele vremuri, își făcuseră apariția tătarii prin acele locuri. De menționat că a mai fost asediată și devastată de către țăranii conduși de Gheorghe Doja, pentru că familia Toroțcai s-a opus anexării Transilvaniei de către Casa Habsburgilor, cetatea a fost parțial distrusă de către trupele austriece în anul 1703. Astăzi se mai păstrează doar niște ziduri în ruină, dar și unul dintre turnurile de apărare. În continuare, trebuie să vă prezentăm și peștera Focului Viu. Una dintre veritabile comori ale apusenilor, prea puțin promovată, este peștera Focului Viu. Denumită și Ghețarul de la Focul Viu, peștera poate fi vizitată relativ ușor, cu acces atât din Bihor cât și din Alba. Denumirea vine de la decorul creat de razele de soare pe ghețar, atunci când pătrund în peșteră printr-o fereastră din tavan. Face parte din Parcul Național Apuseni și este compusă din două săli, iar accesul interior se face pe o scară de lemn.
Sala mare, cu o înălțime de 46 de metri și o lungime de 68 de metri, adăpostește în mijloc un ghețar de 25.000 de metri cubi. Acesta este al treilea ghețar ca mărime din România, după cele din peștera Scărișoara și peștera Borțig. În spatele sălii mari există grupuri de stalagmite pe care se răsfrâng razele soarelui, provocând reflexii scânteietoare, reflexii care au dat numele peșterii Focul Viu. Ultimul loc pe care îl puteți vizita și vi-l propunem este peștera Poarta Smeilor. Peștera Poarta Smeilor este o rezervație geologică situată în nord-vestul munților Trascău, la o altitudine de aproximativ 1150 de metri, cunoscută sub numele de Peștera de la Groș, fiind și cea mai veche peșteră din munții Trascăului. Numele peșterii vine de la podul natural, care se află la 15 metri de intrarea în peșteră și care poartă numele de Poarta Smeilor. În vremuri de altă dată, pe acest munte se ridica un castel al Smeilor. Aceștia nu coborau în sat, însă uneori, sub înfățișare omenească, câte unul dintre ei venea la horele sătești. Dansa cu cea mai mândră dintre fete, iar la miezul nopții o răpea dispărând în munte. Într-o zi, sătenii au aflat de năravul Smeilor, iar flăcăii din satele învecinate au pornit la drum, hotărâți să se răzbune, dând foc tuturor pădurilor împrejmuitoare și doborând castelul din munte. Dacă doriți să mai aflați și alte legende ce se leagă de acest loc, trebuie cu siguranță să vizitați această peșteră, deoarece veți auzi și altele ce vă vor antrena imaginația. Dar pentru că episodul nostru a ajuns la final, dacă ți-a plăcut, te-aș ruga să-i dai un mare like și un subscribe la canal, iar până data viitoare, stay safe!